Aproximativ 100 de membri ai sindicatului din învățământul preuniversitar Argeș au pichetat sediul prefecturii pentru a atrage atenția guvernului României asupra problemelor socioprofesionale ale salariaților din învățământ. Manifestanții au acuzat faptul că personalul nedidactic încă nu a beneficiat de majorarea salarială cu 20%, deși aceasta a intrat în vigoare în luna martie. Dascălii sunt nemulțumiți și de eliminarea sporurilor pentru condiții periculoase, care ajungea de multe ori și la 20%. Profesorii mai cer decontarea navetei pentru personalul din învățământ, scăderea efectivelor de elevi la clasă, precum și respectarea promisiunilor de acordare a 6% din PIB pentru învățământ. Acesta nu este primul protest al profesorilor. Un asemenea eveniment a avut loc zilele trecute la Craiova.